Sâmbătă trecută s-au turnat 8. Plus încă 2 stâlpi. Plus încă 2 stâlpi care o să puneam. Deci mâine e de lucru. Noi am mâine de lucru. Câți oameni ar trebui să vină mâine? Fie 20. 15 cel puțin. 15. Cam așa a fost și sâmbătă, nu? Așa a fost și sâmbătă trecută. Și au mers bine, deși timpul nu era așa frumos. Dar nu m-a fost 8. Acum ați dublu. Acum azi... Dublu stâlpi. De 15 stâlpi. Plus grinzele și la garaj. Deci mâine 20 martie e nevoie de voluntari. 15 pe puțin. La turnat de pe